propun o manicură cu imprimeu de ziar. Iar ca să vă demonstrez că se poate face foarte ușor acasă, o să-mi fac chiar mie. Începem direct cu un truc. Imersăm pentru câteva minute numai unghiile și degetele într-un bol cu apă, de preferat cu câteva bucățele de lămâie, cu care ne jucăm. Lămâia e știut că albește unghia și mineralizează foarte bine. Apoi ștergem cu un șervețel surplusul de apă de pe unghii, dar fără să insistăm foarte mult. Trebuie să rămână ușor umede, pentru ca uleiul de cuticule pe care urmează să-l aplic să poată pătrunde foarte bine atât în pielea din jurul unghiei, în cuticule, cât și în unghie. Apoi împingem cuticulele cu ajutorul unui bețișor din lemn de portocal sau de trandafir. La baza unghiei împing doar către deget, niciodată nu apăs pe unghie. Dacă apăsăm pe unghii, atunci apar denivelările acelea foarte neplăcute, care se văd urât după ce aplicăm culoarea. Acum a venit momentul în care degresăm foarte bine unghia cu ajutorul unui alcool și șervețel. Vă recomand să nu folosiți vată din bumbac pentru degresare, pentru că pot rămâne scame mici, care apoi ne încurcă în momentul în care vrem să aplicăm culoarea. Odată făcuți toți acești pași, urmează aplicarea culorii. Întotdeauna agitați foarte, foarte bine lacurile de unghii. Prin mișcări de acest gen, pigmentul și lacul se îmbină și eu voi avea pe unghie exact culoarea pe care o văd din sticlă. Până acum pare o manicură obișnuită, banală, foarte simplă, dar urmează surpriza, imprimarea ziarului. Mi-am tăiat dinainte câteva bucăți din ziar, am ales părți în care nu erau și imprimeuri imagini, ci numai litere. Introducem bucățile de ziar în vasul cu alcool medicinal și le lăsăm acolo timp de câteva secunde. După care îl imprimăm pe unghie. Atenție să nu-l plimbăm dintr-un loc în altul. În momentul în care l-am așezat pe unghie, mă mișc cu degetul la stânga și la dreapta, fără să-l ridic absolut deloc. Și la final, tot imprimeul de pe ziar mi-a rămas mie pe unghie. Următorul pas și ultimul este cel de a aplica din nou un strat de top coat cu care eu sigilez decorul să-mi rămână acolo, să nu se șteargă de pe unghii. Manicura mea este gata de acum. După cum ați observat, tehnica de realizare este una simplă, nu a durat foarte mult, iar rezultatul este chiar de efect. Mi-aș dori foarte mult să încercați și voi acasă.